Ala e! Salut băieții! Alrighty booty! Salutări tuturor din ceea ce faceți nebunilor, forțichii! Hai că a început Andrei cu a început Andrei cu gamble de la puternic, nu o dai cu miliardul! Oh! Ia eu cât am dat. Să nu dau și mie. Fuck you gonna do, man? Merge la mine. Hai, tău. Salut, Pumper! Ce faceți, băieți? Salutări tuturor de băceat! Hai că facem acum arena 3000 de puncte, vreau să fac în seara asta. Toată lumea are 3000. Vă arăt eu că e ușor să ajung la 5000. Dacă nu, o să întrec eu jucători care joacă mai bine Fortnite ca mine. Vă arăt eu cum să ajunge la 10.000. Ce are să ajung eu la 10.000 arăt? Abuzez sistemul. Ce este? A? Unde? Advanced, stai așa. Aici. 300 de secunde. Dă-i 60. Noi. Și mai era unde să poți să Fuck you gonna do? Ce faceți nebunilor? Ah! Forță, frate! Dacă nu... Ai dă-mi! Astăzi am fost la karate, foarte frumos. Am jucat și fotbal cu Andrei după, ca să facem relaxare.
După ce mergi la karate, o relaxare bună e un meci de fotbal, de ceva, de respinse, de... Alrighty, booty. Foarte frumos. Faceți și voi un sport, băieții, orice sport. Karate, fotbal, box, handbal, tenis. Faceți ceva, nu stați doar la calculatoare. Nu contează vârsta, mergeți la ceva, faceți ceva mișcare. Mergi o jumătate de oră pe zi, ia, du-te de nebun pe stradă o jumătate de oră. Nu mai stați și stați degeaba că... Fuck, man. La sală, orice, și sala e ok, da, frate? Fă mișcare, că inima are nevoie de mișcare, de fluxul ăla de sânge. Dacă stai... duci dracu. Te boșorogești de tot. Eu fac sportul olimpic numit laba. Băi, nebunule. E bună și aia într-o oarecare măsură, dar trebuie să faci și altfel de sport. Nu vezi ce tricou am aici cu 3 chestii? Nu o dai cu tricou ăsta. Fuck, man! L-am luat. Așa mi-a venit. Nu știu, așa. Aveam un tricou altfel. L-am dat peste ăsta roșu și când l-am desfăcut zic, mamă, cu tricou cu 3 chestii, hai să le. Salutare, Zipov, ce faci? Hai că dăm niște arena în seara asta. Hai să dăm și noi haste. Nu merge botul? Trebuie să-i dau eu din nou de aici, tot timpul? Da, tu. Nu mai am aer! Dați-vă de aici! Fuck! Hai că se încarcă acum fornitul. A? Putere! Red Strike in the shop. Yeah. Oh, avem un gift de la All Star Luci. Forță, frate! Luci, ești pe chat. Mulțumesc pentru gift, fratele meu. Apreciez gestul tău umanitar. Să moară tanțetii în porum cu purcelul în brațe. Haide să vedem ce... Haide să vedem ce este șarpili. E de pe shop nou?
Oh, forțichi. Mulțumesc, frate. Respect, frate. Mulțumesc pentru cadou. A, tu... Cine? DMF Luci. Mulțumesc, frate. Pune pumna să moară tănțitili. Băi, ce-i cu astea? Skin-ul ăla. Ăsta? Ăla. Ăsta. Băi, ce-i cu ăștia? Dă-i la privista aia. Horror ăștia. Cine ești? Ăsta e mai ca lumea. Și vreau și eu. Mamă! Ia uite-l! Ce tryharder e domnul Roșie. Hot House. Aoleu! Încă un gift. Salut, frate! Forță de la Alex 2K! Băi, nebunilor! Băi, ce... Mulțumesc, băieții forțichii. Băi, cum? E același gift? Nu e cu roșia asta. E 200 de V-Bucks. S-a închis cu... Ia uite ce-i bug e ăsta, frate. What the fuck? Vedeți bug? De ce l-arată pe negru așa? Mamă, am câștigat 500 de milioane. Și asta, ce e astea, fratele meu? Grill count. Am câștigat 500 de milioane. Da? Hai că faci 4 miliarde. Bă, dar de ce-i sonor încet la joc? Care-i treaba? A umblat cineva la sonor? Nu aud tare. Ce se întâmplă? Din calculatorii e sonor dat încet? Cred că este. Da. Așa, băieți. Ce faceți, băieți de pe chat? Ce mai zici, frate? Astăzi este o zi specială pentru mine. Este ziua când am câștigat la loto 5 milioane de euro și vreau să împart cu toți de pe chat 1 milion. Păcat că nu a venit așa de mulți pe chat ca să primească mai mulți bani. Dacă nu vor bani, treaba lor să stea pe alte live-uri unde nu se dă bani. Astăzi voi da 1 milion de euro. Împărțim la toți care stă pe chat acum. Ia zi, cât suntem pe chat? Care merită banii? 34 de oameni merită banii. Restul la revedere. Papailes, v-am pupat din mers. Avem 34 de milionari pe chat. Restul nu primește nimic. Dacă sunt șobolani și sunt pe alte live-uri, treaba lor să stea acolo, le dă pîn gură acolo. La alte live-uri le dă prin gură, noi le dăm bani. Pe alte live-uri îți dă pîn gură. Aici primești banii, aici sunt banii dumneavoastră. Îți dorești să câștigi bani ușor? Îți dorești ca streamerul tău preferat să facă și mari giveaway-uri cu milioane de euro? 1 milion de euro de căciulă pentru fiecare om de pe live, 1 milion de euro. Sigur că da, la Ștefan Remac, visele devin realitate. Stați pe alte live-uri și primiți prin gură. Numai astăzi, dacă dai click pe butonul de like, primești 4 milioane de euro. Hai să vedem cine dă click. Să moară tanțetele. Gabriele, du-te tare, nebunule. Nu strica vibe-ul de aici, că ți-i cap în gură, Gabriele. Aha, uite astea două, unul de la, am înțeles, le-am luat, cine, Alex și Luci, mi-a dat fiecare câte, Luci mi l-a dat pe ăsta cu gogoșarul și Alex mi l-a dat pe ăsta cu roșia, am înțeles. Ce este? Care? Acesta? Uai, ce faci, avem skin-uri o grămadă, nu mai sunt 15 euro, eu îți dau ție 500 de mii. Nu se merită, e mult. Bă, ceva în ele, avem la skin-uri aici. Ți-aș da din ale mele. Uite câte skin-uri am. Ce treacu fac cu ele, că am o grămadă skin-uri legendare. Uite, frate, câte am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 de skin-uri legendare. Ce fac cu ele, frate? De ce să mai îmi cumpăr skin? La revedere. Challenge-uri, ia să vedem ce mai avem aici. Dacă nu, oricum o să intru tryhard pe arena. Memorial, INDSD. Am înțeles. The Leftovers. Shotgun Elimination. Pff, easy peasy. Normal că cu shotgun-ul jucăm oricând. 5 zile să eliminăm 5 oameni cu shotgun. Gata. Pe arena direct. Ce este? Nu merge, bă. Cum se numește? Mad
Hai să ajungem la 3000 de puncte pe arena, băieții. Haide, dacă e. N-auzi, uite. Haide, șarpili. N-auzi, uite, deschide aici. Hai cu șarpili dacă e. Băi, a apărut serialul ăla cu moldovenii pe Canal D? De la 3 chestii? Băieții de la 3 chestii o să aibă un serial pe la TV, frate. Moldovenii se numește. Pe Canal D. A apărut? Să vedem și noi. Clash. Nu joc Clash, nebunule, că mă plictisesc, gen. Joc Clash, dar nu pe live. Joc Clash să-mi fac Waru, să-mi fac meciurile alea 3 de colectare, Waru. Nu joc ca să joc, gen. Joc Clash așa, un pic de relaxare, pe WC-ul, pe alea. Dar nu mai joc Clash pe live, că n-am cum să joc atâtea meciuri. Ce fac? Mă distrez mai mult în Fortnite. Aștept și eu World of Warcraft pe 27 august. Iar până va veni World of Warcraft o să jucăm și o să joc mai mult Fortnite. Haide, șarpili dacă e. Merge acum? Ia scrie ceva pe cea, că mai merge chat-ul, ia dai. Ce atunci? Eu nu văd nimic, mi s-a blocat mie. Ia scrie ceva acum. Ai scris? Uite, eu nu mai văd după asta nimic, vezi? Băi, nu mai văd chat-ul, băieții, stați, nu pot, dacă mă întreba. Lama, uite lama, uite lama. Pune checkpoint la ea și te duci tu. Că nu vede că e după ăsta. Hai că e lama. Hai că am găsit lama dacă e. De ce am niște formatul ăla este? Vezi că n-ai la metal. Ce să iau? N-ai la metal. Unde e metal? Mai sus. A, și mai e ceva, mai sunt glanțe acolo. Hai că Mai sus, mai sus. a căzut jos. Dar n-am armă, frate. Păi fugi acum, că nu trebuie să duci nimeni. A, Transilvania. Băi, băieți, nu văd ce scris pe chat. Trebuie să o reglez, da, trebuie să lutez acum. Hai că găsesc și o armă dacă e. Hai că am găsit. Ce puncte are Bogdan? 100. A intrat și el. Păi dau și ele. Hai că-ți dau eu puncte, tati. Hey.
Haide. Băi, trebuie să fixez chat-ul. Ce s-a întâmplat cu chat-ul? De în jos, ia vezi. Ia zi cu ceva. Salut Marcel Topor, Sneak, gata, merge acum. Spune-le, frate, să-mi dea de să jucăm la arena. Nu știu, frate. Marian are alt sistem cu asta, cum îi spune, cu turnee, cu Pro Cup. Nu mă bag eu peste ce face el acolo să-i zic eu. Are treaba lui, nu pot să mă bag eu să-i zic să-mi adauge pe cineva sau... Vorbește cu el. Direct. Forțeche! Ai pierdut? Nu joc la solo, Mario. Nu vreau să fiu cărat de nimeni. Dar mulțumesc că vrei să mă ajuți. Apreciez gestul tău umanitar. Hai, Marcele! Cu 100 de like-uri! Cum îți schimbi numele de pe YouTube? Ca să-ți schimbi numele de pe YouTube trebuie să mergi pe contul tău de Google cu care te loghezi când intri pe YouTube. Și pe Google, la Google Settings, acolo îți schimbi și poza. Poza, numele, ce vrei tu. Bă! Horse Fast, nu știu dacă mai fac custom, că e prea pe tryhard. Nu înțeleg nimic din custom-ul ăla. Jucăm custom și mă omoară toți tryharderiștii rapid și pe urmă mă uit la voi. Nu mi se pare ok. Sunt prea disperați de viață. Mamă, cât ți-și dă ăla aici, nebun. Poți să-i dai tu, cred. Andrei, tu ești mod și poți să-i dai give. Semn exclamării give, Bogdan Remac și dai punct. Da. Da. Dă-i tu până-i bag. Scrie semn exclamării give, spațiu, Bogdan Remag, spațiu și cât vrei să-i dai. Dă-i și lui 1 milion. Da, e bine cum ai scris, da. Uite, vezi, a mers. Mamă, și acum, bă, ești nebun. Poți să faci giveaway în cea de coins. Forțichi. Mamă, ce departe s-a dus iar zona aici, mă. Că până nu schimbă la după 2 milioane. Triban, unde e? Cine e Triban? Tirban. Cine e Tirban? Horse Fast. Nu joc la solo. Vreau să fac puncte la arena. Câți din alți youtuberi care joacă Fortnite mai mari joacă și ei la squad, la custom cu voi? Vreau și eu să joc la solo, să mai fac puncte.
Așa, frate. Mulțumesc Horsefast. Forță, fratele meu. Băi, vreau să fac și eu. Am jucat o grămadă la custom. Am jucat vreo 5 zile la rând numai custom. Și vreau să mai joc și eu la solo. Pentru mine nu e așa de amuzant custom, că nu am skill cât să mă bat cu... Că când dai custom vin cei mai buni. Gen, eu dacă joc acum arena sau solo, întâlnesc și jucători mai slabi. Dar la custom sunt toți foarte buni. Și nu întâlnesc pe niciunul slab să mă bat și eu cu el. Și mor repede, că vin și mulți pe mine că e stream snipe. Și mă uit la voi pe urmă și nu știu, nu mă plictisesc. Am câștigat 200 de milioane. Bravo, băi. Eu uite-l pe nebunul ăsta. Am uitat că eu sunt boschet și poate de-aia nu m-au văzut, am înțeles. Am uitat că eu am boschetul, frate, ai văzut că nici nu m-ai văzut ăla? Eu sunt boschetar, șef, ești nebun? Am uitat că sunt în boschet, nici nu m-a văzut, frate. Ia, a trecut unul pe lângă mine. Bă, boschetarul șef, nu o dai, ți-o iei. Ce vrei, nu mai Daniel Dodge, salut, frate. Am vrut să trag, dar dacă trăgeam nu-l omoram din prima, că n-am sniper. N-am bolt sau ceva să-i dau one shot. Și îi dădeam cu areu, mai rău mă băteam cu el. Și am mai mult de câștigat dacă îl las ca să ajung pe locuri mai avansate, pe locul 15 sau 5, decât să mă fi bătut cu el și să mor cu el la rang 25. Joc mai safe, vreau să adun puncte. Să bată tryharderiști ăștia. Stai că îi dau acum câteva. Dai. Nu da. De ce să te bași cu ea? Păi nu o să știi de unde a venit. Îl ajut pe celălalt, știi? L-am slăbit. L-am slăbit de dracile ăla. Hai că fac mine. Ia uite-mă. Eu cred că Holy shit, mamă ce m-am speriat. Ia să vedem cum zboară un boschet. Ați mai vreodată boschet în aer? și eu spun. Eze! Uite și se joacă băieții aici pe Gambit. Eu am 800 de milioane. Pe cotei forțini, nu o dau cotei style, direct. Ești nebun? N-ai cum să o dai altfel. Cu tryharderiștii ăștia. O dracu că ți-o iei! O dracu.
Mamă, nici nu mai aveam viață, frate. Era singurul meu șansă să mă bat cu el. M-a văzut boscheta. De unde a apărut, nu știu, din partea dreaptă, că nu era nimeni. Și când am stat boschet, mi-a dat-o direct ca lumea. Dar mi-am luat punctele modare la banană. Locul 10. Nu merge să pun mai mult de 100 de Locul. milioane. Ce să faci? Nu merge să pun mai mult de 100 de milioane. Păi cât dori să pui, nebunule, care ești? Nu. Uite aici, unde? Mai pun Cât e aici? 100 de milioane. Dacă... Eu 10 miliarde. Nu mai pun în zero. Nu, mai, da. Hai să vă dau niște puncte de loialitate la toți de pe chat. Vă dau câte 5.000 la fiecare, dacă. Pentru că sunteți aici și nu vă ceți pe alte live-uri, ia de aici. 5.000 la fiecare să vă jucați. Salut! Vă dau la toți vă dă. Nu știu cum poți juca cu el. Vorbește cu el, dar eu știu ce să zic. Forțire! Ia să dau și eu în haste aici. Ia uite câți bani. Ia uite câți bani. Am dat și slot și gamble și haste. Ia uite. Mai sus. Ce este? Câștigat tot asta. Tu? E de la Bogdan? Nu e dat, nu e dat. Ia uite-l, ia. Alex, zi frate. Te văd, da. Duel. Hai că dau accept. Gata, accept. Duelul. Am pierdut. M-a bătut Icris, a câștigat 10.000. Bravo, frate. Ai văzut că m-ai bătut? Bravo. Icris. Forțichi, Icris. Am 1.200.000 de milioane. Hai că vrea să ajungă la 14 miliarde, Andrei. Înmulțește banii cu gamble. Vezi că trebuie să aibă Discord în descriere undeva, Mario. Dar nu cred că stă el să joace cu tine la arena. El are băieții lui cu care joacă arena dacă e. Nu prea adaugă el pe... Nu știu, e altfel, fratele meu. Are deja setate niște brigada cu tare. Dar încearcă să vorbești cu el dacă e. Eu zic așa ca să nu fii dezamăgit, gen, sau eu știu. Încearcă. Că nu e ca și cum s-a apucat acum de YouTube și nu are pe nimeni sau... Dar încearcă. O, dracu, și că a venit direct pe mine. De unde m-a știut?
Hai că am și eu dacă e. Du-te. Disperați, frate, jocul ăsta e foarte cancer joc, să-mi bag ceva în jocul ăsta, morților care au inventat jocul ăsta, de cancer ce este, frate, nu suport jocul ăsta câteodată. Dă-mi joc de aventură, să mă duc, să mă plimb, să văd lumi, să-mi bag piciorul în Fortnite-ul măsii care l-a inventat. Nu mai suport, abia aștept să dea drumul la WoW, să mă joc dracu WoW odată, că nu mai suport jocul ăsta. Ce cancer de joc. Gata. Hai de la început. Să-mi bag ceva în jocul ăsta. Fuck, man, dacă nu mă arunc pe geamici de mă. Doamne, ia-l de aici! Fuck, man! Normal că e fain tricou cu 3 chestii, nu o dai cu tricoul ăsta. Wow, nu pot să mă joc, că aștept clasic pe 27 și ăsta care e acum. Să-mi bag piciorul în ele de jocuri. Fuck, man. Dacă nu mă duc la bătaie acum, gata. Fuck! Da, frate, papapac, zici că când eram mici, luam un băț de ăla și făceam pac, te-am pușcat, pac, mă ascundeam, pac. Fuck, man. Sunt prea relaxat pentru jocurile astea, fratele meu. Câteodată am chef așa de... Câteodată merge bine, câteodată... Dar nu tot timpul poți să joci shooter, da? Sunt foarte iritante shooterele astea. Nu poți să joci tot timpul shooter, așa, zi de zi. O iei razna, dracu, te duci la Socola, te duci la Balamug, la Bălăceanca ajungi cu jocurile astea. A? Cu ce? Când dai de sniper. Ce s-a întâmplat? Ia. Ah. Hai că mă duc pe Lonely Lodge. Oricum la câți avem acum pe live nici nu mai contează dacă joc Fortnite sau ce e în trend sau... Mă, de ce mă trage ăsta spre el? Pe bune? Ia. Mă trage meteoritul spre el, vezi? Are atracție gravitațională, a? Uite are, nu i-a apăsat nimic. Du-te, bă, de aici. Pe bune. La că suntem pe live poți să joc orice, adică nu mai zici, mamă, dacă intri pe alt joc pierzi oamenii de pe live, pierd pe mama de pe live. Poți să joc orice, dar vreau să mă gândesc ce o să joc. O să vedem, o să joc și alt joc dacă e. Dacă mai mă moară ăștia acum repede și mă enervez iar, schimb joc. Jucăm altceva. Salutare, Skiller, ce faci, frate? Socola! Da, Skillere! Bălăceanca, Gheorghe Marinescu. Băi, cea mai tare fază. Deci, tu locuiești în Bălăceanca, da? Ești un simplu cetățean din Bălăceanca, da? Te întâlnești cu un prieten care nu știe unde stai și te întreabă unde te duci. Mă duc la Bălăceanca. Direct ce că ești nebun. Unde te duci? La Bălăceanca. Băi, s-a confundat numele cu spitalul de nebun, gen. Și dacă zici că te duci la Bălăceanca, lumea o să zică că ești nebun. Băi, unde te duci? La Bălăceanca. Da, mă, dracu. Lolex. Lolex și Bolex. Direct. O dracu, n-am tras. Nu recunosc, n-am tras eu. Băi, a băgat ăștia, ești nebun, a băgat copacul în direcție la firul ăsta. De distrugi copacul când ajungi aici. Cine... Oh! Cine buni. Deci era un copac aici și l-au băgat în direcție la zipline. Acum îl distrugi cu zipline-ul. Ce tare.
Ce chestie? Salut, Name, ce faci, frate? Haide dacă e. Scrap rac iniua. Băi, cum de-am ratat Big Shield-ul ăsta? Nu l-am văzut, ești nebun? Două win-uri la solo arena, 7 kg, nu. Bravo, frate. Max. Foarte bine. Chiar e foarte bine. 7 kg, 9 kg win la arena. Foarte tare. Bravo. Chiar foarte bine. Parcă îmi stă microfonul ăsta în ochi așa. Ala e. What's up? Ce faci, frate? Jarpili! Și te-ai speriat? Asta că-l prind eu, calme. Îl rezolv imediat. Hai că... Am uitat să mai mergi pe zonă. Adu-și mie o cutie, Andrei, te rog.
Alex, Team Round. Nu știu dacă mai stau pe Fortnite, Alex. În funcție de cum merge meciul ăsta. Dacă sunt mulțumit de meciul ăsta, poate mai joc Fortnite. Dacă nu, o să schimb jocul, că nu mai am răbdare cu Fortnite, frate. Mi s-a luat de Fortnite. Buzunarul meu vorbește orice limbă își dorește. Pe chineză și chineză, socareză și maidaneză. Let's go, frate! Am norocul scris în fruteie, norocul meu, da, da. Ce să le fac la dușman, să le dau capul meu. Cine vine? Iată vine. Vine măta după tine. Și mai vine cineva. Este tactul cu băta. Te ia direct. Te ia tactul direct cu băta. Prea! Ala ei, cu cureaua. Pușca și cureaua lată, de la tata. Hai că dacă am la... nici n-am glanțe multe. Haide, dacă e... Mulțumesc băieții pentru prezență pe chat, rupeți pe like, pe abonări. Abonați-vă voi de câte 15 ori fiecare. Toată lumea să-și facă după chat 100 de conturi. Dacă faceți fiecare câte 100 de conturi, mai cresc și eu cu 3800 de abonați. Chiar puteți să faceți un mic efort să faceți 1000 de conturi. 38.000 de abonați. Trăiască dublurile de conturi. Haide, Ștefan, am 10 conturi. Știu că aveți toți câte 15-14. Am norocul scris în frânteie, norocul meu, dom. Cine vine? Iată vine. Este măta după tine. Și mai vine cineva. Vine tactul cu băta. Ce este? Zic, nu e muzica așa, nu? Nu e așa, am schimbat versurile. Da, asta e. Vine norocul după mine, zice versurile. Dar eu am zis că vine măta după tine, de noroc. Hai, da, tot de la mine. Îmi place cum cânti. Hai cu maneaua să ne facem damblaua 7 zile și 3 nopți. Că ți-am dat aseară, te-am lăsat diseară. O să te las fără chiloți. Hai băieții, haide! M-a văzut cineva. M-ai văzut și o bolane infect. Stai că... N-a fost la hit. N-a fost la hit.
Fugea, că vine și mai e unul acolo în clădiri. Eu am avut impresia că ți-a dat un cap. Acum a dat după altcineva, ai văzut? Ai avut impresia că m-a lovit? Auzi, a noastră nu prea e ultimea. Da, nu prea, e mai bună are o la veche, ai observat? Ai văzut că are o veche mai bun? N-auzi? Eu mă refer că nu trebuie sniper în ultima zonă. Las că le dau acum câte one shot degeaba. Se bate cu ăla acolo. Mamă, să vezi ce cancer de ultima zonă o să fie pe munții ăștia, fratele meu. Ia că bai de la gambă. Bai de la gambă. Care? Unde e? Cine? Unde e Andrei? Și să bat șobolanii. Hai cu șobolanii, haide dacă e. Ăsta vrea să ia ăla. Mamă, sunt peste tot șobolanii. Ce a tras șobolan? Șobolanii! Șobolanii! Oh!
O, dracu de târbați ce sunteți. Tu te dracu de aici. Du-te de aici! Cu ce dă cu combatul mătii, shotgun-ul mătii? Dă-ți armuri, turbatule care ești. Freacă-te, freacă-te, că-ți dă cineva snipe înăuntru. Tu te dracu dai de turbat. Făcea așa, că-i pe câmpie, să nu-i dea headshot. Ce dracu erai în box, la ce dracu faci așa? Sunt tripați rău, băieții ăștia. Fuck, man. Hai că am și eu 2770, faci în 3000. Miliard. Mai dau una pe Hai că a fost ok, am luat puncte, dar cât mai au la aren divizia? Unde văd Andrei? Unde? La cât sunt eu aici? Sunt? Aici sunt? Minus 40, top 5, 30, 60, 60, 30, 20. La următoare să schimbăm de minus 50 la următoare. 90, 120. Da. A, nu ești acolo tu. Dar unde sunt? Tu ești divizia 5. Eu sunt acolo. Dă-mi încă o dată. Înainte. Mai Asta, nu? Uite ce-mi dă mai mult aici. E același, văd că e același. Mai departe. Hai să schimbă, mai adaugă minus 50 aici. Mai departe. Ia. 60, 70, 80, wow. Ai, dacă e... Uita la, uita la. E în descriere Discord-ul, Darius.
Imediat, băieți, vreau să caut și eu ceva pe aici. Hai la un Team Rumble. Nu mai, frate, Fortnite mi s-au luat, frate, nu poți să joci un. Deci, hai să vă povestesc când eram eu mai mic. Eu când aveam 14, 15, 16 ani și jucam jocuri,
Nu puteam să joc un joc toată ziua ca turbatul sau poate jucam un joc toată ziua, da? Dar mereu am avut mai multe jocuri. Gen și când jucam... Am jucat 5 ani de zile Smite, să zicem. Jucam Smite în fiecare zi, dar nu numai Smite. Nu poți să joci Fortnite jumătate de an, frate, în fiecare zi, numai Fortnite. O iei razna. Nu mai suport Fortnite-ul, frate, la moment. Joc un pic să-mi fac challenge-uri alea, dar nu mai am răbdare cu el. Nu poți să rămâi blocat pe un joc, trebuie să mai schimbi și jocul. Sunt mai mult, trebuie să vezi și alte jocuri, să mai încerci, să mai... Nu știu, sunt mulți blocați pe un singur a ta. Cum e calul ăla, dar nu vede stânga-dreapta, Fortnite. Nu poți, frate, așa. Apex Legends, da, am Apex. Aș putea să joc și la Apex, dar e pe tryhard, dar este rău de tot Apex. Am intrat ieri în Apex la solo. Mamă, mi-am luat-o direct, ia zi, Andrei. E mai greu un pic Apex, că trebuie să fii mai rapid ca la Fortnite. Gen la Fortnite mai supraviețuiesc, mai bat pe șobolan, dar la Apex trebuie să fii rapid, rău. E pe rapiditete rău jocul ăla. Să moară că nu. Nu știu cât am pus. Ilie, salut Ilie! Ce faci, frate? Mamă, cât mai e până pe 27, fratele meu. 2 săptămâni, o iau razna. Mamă, 2 săptămâni până bag ăștia WoW Classic ca să mă joc și eu ceva. Ca lumea care să-mi placă. Ce este? 2 săptămâni. Ce mă joc eu 2 săptămâni? Trebuie un joc care să mă joc 2 săptămâni, fratele meu. Un joc care să mă joc 2 săptămâni. Roblox, Sims, Minecraft, niciunul din alea nu m-am jucat și nici n-am răbdare, tudore. Vreau un joc de să mă plimb pe câmpie. Că l-am instalat pe cineva.
sfârșit! Pe bune a băgat rol Q. În sfârșit. Eu credeam că îl bagă mai târziu. A, ăla de înțelegei? Dar nu joci Ce vrei competitiv ce Da, vrei da, da. tu. Și poți să mă pun DPS și aștept și joc cât vreau eu sau Păi tank asta sau... era și înainte. Nu era de ăla, făcea unii game-uri. Asta e alt feature, E bun. o să joace toți la asta. Bă, dar și șmecher arată asta, cu ce e? E Sigma, e cu gravitație, dă cu astea două și are niște chestii, te trage niște... E tank? E tank, Și poate să placeze shield-uri unde vrea el, în aer, dacă dă fara, pune shield-ul sus în cer în fața ei sau... Și îți dă și splash damage fara, sau omoară singură. E tare. Ia, dă-i continuu. Dă continuu. Stați un pic, băieții, ia să dăm. Stai să schimb și eu thumbnail-ul și ala. Băieți, oricum suntem 21 pe live, o să dau stop la live-ul ăsta și pornesc altul cu Overwatch, să fie diferite, gen Fortnite și să nu fie amestecat. Așa că dau drumul într-un minut, dau drumul la alt live, da? Reveniți dacă o să joc Overwatch. V-am pupat. Peace out!